Știi? Careva? Nu? E bine. Dă-te jos. Episodul acesta va fi doar despre mine. Doamne ajută! Salutare, bine v-am găsit la un nou episod karaoke. De data asta cu Răzvan, Cristian, Ibița BMR și Bocancea. Și Bocancea. Da, l-ați văzut în episodul trecut, cel din concediu. A fost destul de tare, aș vrea să zic fraierul, dar nu pot. Și am zis să filmăm un episod întreg acum. Și sper să vă placă, să vedem ce o ieși. O să ne bage multe moldovenești, dar n-avem ce face. Bună, dar și nebună-i viața mea. Îmi dă din când în când câte o belea, dar niciodată nu sparg și nu dau foc când e să n-am noroc. Femei, am tot iubit și-am să iubesc normal, că unele mă părăsesc, dar niciodată. Ce faci noi aici? Iar filmați, mă? Iar ai venit peste noi? Bă, ia stai, mă, aveți treabă? Ia stați așa. Tu astăzi, Bobiță, ia ține-o pe ăsta mic în brațe. De le face? Auzi, mă? Ce faceți voi aici? Uite, vreau să filmăm. Mă duci pe mine să-mi iau o valvă de BMW? A, nu serios. Te duc. Ce faci? Te la muncă? Da, am fost la muncă, uite, sunt îmbrăcat corespunzător pentru birou. Ce ca un aveați corporatrist. Nu aveam treabă. Ne distram și noi puțin. Veselie și toate trec. Prieteni, în viața mea grămadă sunt în țeapă. Îmi trag și ei din când în când, dar niciodată nu mă apuc să înjur când relaxat mi-o fur. Și iar beau tare, iar pahare, să uit de supărare, să râd și să petrec. Viața-i spanghilie, o iau în bășcălie, o dau pe veselie și toate trec. Și iar beau tare, 1000 de pahare, să uit de supărare, să râd și să petrec. Pe la tren, nu-ți face nici că sunt ok. Am să plâng, am să plâng, am să plâng, am să plâng, am să plâng. Dacă ai văzut mama sortare cu plecat. Dar unde dragoste nu e, nimic nu e, nici soare nu-i, nici viață nu-i, iar eu mă simt ca nimănui. Dar unde dragoste nu e, nimic nu e, nici soare nu-i, nici viață nu-i, acolo unde nu ești tu, acolo unde nu ești tu. Dans! Da, bravo. Ia uzi. Stație la Lizeanu. Să cânt la căcat? Gata, s-a întors scaunul. Învățăm de seară, strălucind sub același felinat. La mine la scară, schimbă meționi cu milionari. Aruncă cu zâmbete în stânga și-n dreapta, unul dacă prinde, altul face plata. Vreau să râd de seară, cu toate că știu că e imoral. Doamne, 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 te-ai nervozit, asta-i ispita, e fructul interzis. Unul ca tine are dragoste de dar, în timp ce iau are doar de încheiat. Dulce-i vinul, dulce-i vinul, dar mai dulce-i mândra mea. Dulce-i vinul, dulce-i vinul, dar mai dulce-i dragostea. Pe stradă fustițe scurte și bluzițe transparente, bloc de dume roșcate. Sunt aproape desplegate, ochii văd inima cele peste tot. Nu
femei, pe toate să le iei, fără să vrei. Te uiți după femei, super femei, ce altceva mai vrei? Clavare după mai zi, e un paradis mai mic, să spar conducta cu fete. Vai de capul tău, băiete! E seara pe la terasă, e plin de fete frumoase, deși ți se pun în poală, ne bagă pe toți în boală. Ne uităm după femei, fiecare are 3. Dacă vrei și tu o fată, mai cântă cu noi odată. Dar, Răzvan, Da. spune-ne ceva despre mașina ta, că uite, Andrei vrea să audă. Da, Deși îmi Nu cunoști încep. mașina promit că nu începem cu roțile. și nici cu motorul. Nu, acolo vreau să vorbim despre motor. Care motor? Care motor? Da, deci în afara miștourilor, colegilor mei, dețin un Seat Ibiza din 2015 cu câteva modificări, culoare chestnut brown, făcută Adică de Duster, adică de, acum poză. adică de Duster. Acum am înțeles și eu gluma. Da. Ea inițial a fost albă, am revopsit-o, am îmbunătățit suspensia. Prima dată am avut un AP Racing, după care am trecut la suspensie pe aer. Am niște jante de Alfa Romeo GTA originale Și mai ai un set de șante. și mai am un set de jante pe care urmează să-l pun imediat. Sper zilele astea. Niște RTR. Țipă mai tare, poate te aude cine trebuie. Poate mă aude cine trebuie. Salut, Tuțule! Salut, Da, motorul e un motor de ștergător 1.2 TSI. Acum, fără glumă, Are? o fi a 1-2, dar se aude foarte frumos. Nu știu Da. cine ți-a făcut evacuarea aia, un thumbs up pentru ei, dar se aude foarte bine. Și bravo. Le fac reclamă? Poți să le fac reclamă? Poți să le faci, Evacuarea a fost făcută la VHF, evacuări. Știți să faceți și BMW-uri? Da, dar nu diesel. Asta e glume de 1 la 6. Poate dacă ploaia s-ar opri și din cer să mai cadă lacrimi, stelele ar răsări, tu ai venit. Două stele paralele, Stele, lacrimi, Așa e și tu, tot paralel. lumina de rele. Pentru tine toate. Patru Mă gândeam 2 stele paralele. Că suntem vreo 4, că nu face cât 2. fermecate și Dă-te jos. Gata. tot cerul peste ele. vino iar în gara noastră mică. Privește-mă să vezi cât mi-e de frică. Alintă-mă și dă-mi curajul vieții. Aveam un follower pe YouTube care a zis că fără Coco Jumbo viața e pustiu. Mare Să dreptate. băgăm un Coco Jumbo? Am putea să băgăm un Coco Jumbo. Băgăm un Coco Jumbo. Auzi, îl cunoaștem pe follower-ul ăsta? Zicem că da, să sperăm că nu. Da, cred că am nevoie de mai multe detalii, dar nu-i momentul. Salut, Rangheș! Aia e Coco Jumbo, aia e. Așa că dacă aveți cerințe de melodii, le scrieți și noi le punem. Le cânt eu! Put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, fill my heart and make me happy. One, two, three, four, five. Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. Știți careva? City, want some gin and juice, but I really don't wanna.
mult ăsta. Răzvan, îți mulțumesc de invitație. Pentru a doua oară te-am Da. invitat. Mi-a făcut plăcere. Băi, eu vă mulțumesc că nu m-ați invitat, dar a fost cu plăcere. Falva tot nu mi-am luat-o. Băi, data viitoare. Promit. Nu zice așa că știi că nu mai scapă. Păi da, ce vreau să-ți propun de față cu toată lumea, avem și dacă vrei să devii asistenta mea sexy. Asta înseamnă să port tanga? Nu, ești sexy așa cum ești, doar să fii prezent în episoadele unde poți fi prezent. Bă, nu sună rău, dar știi de ce mi-e frică? Mm? Ai zis că îți plăcea vârciu, acum vrei să fiu asistenta ta sexy. Bă, Piță, accept cu o condiție, să se filmeze tot timpul. Iar tu, ce pot să zic? Mulțumesc. Sper că nu m-am făcut prea tare de râs. Nu te-ai făcut. Mai tare decât m-am făcut eu la ultimul episod. N-ai cum. Da. Și asta e drept. Am stabilit un nou standard. Sper că v-a plăcut și episodul ăsta. Dacă nu le-ați văzut pe celelalte, trebuie să vă uitați neapărat că sunt destul de tari. Să nu uitați de share, like, subscribe și bineînțeles Clopoțel. clopoțelul. Și ne vedem la următoarele. Băi, veniți aici că e foarte tare. În dreapta aici. Da, de ce Te nu? simți bine. E oricine e invitat. Atâta timp cât vine pregătit, e oricine e invitat. Nu ca noi. Da. Hai, v-am pupat. Pa!